Ezechiel 26 În al 11-lea an, în ziua întâi a lunii, cuvântul Domnului a venit la mine și mi-a zis. Fiul omului, tirul a zis despre Ierusalim, ha, a fost zdrobită poarta popoarelor este rândul meu să mă îmbogățesc, căci ea a rămas pustită. De aceea, așa vorbește stăpânul Domn. Iată, sunt împotriva ta, tirule. Voi aduce peste tine multe neamuri, așa cum își aruncă marea valurile. Vor distruge zidurile tirului, îi vor dobori turnurile îi vor răzui până și țărâna și o vor lăsa stâncă goală. Va deveni un loc de aruncat năvoadele în mijlocul mării, căci eu am vorbit, zice stăpânul Domn. Va deveni pradă pentru neamuri. Așezările lui de pe țărm vor fi trecute prin ascuțișul sabiei, și va ști astfel că eu sunt Domnul. Căci așa vorbește stăpânul Domn. Iată, aduc din nord împotriva tirului pe nebucadnețar, împăratul Babilonului, împăratul împăraților, cu cai, cu care, cu călăreți și cu o știre foarte numeroasă. El le va ucide pe fiicele tale pe câmp cu sabia, va zidii împotriva ta o întăritură, va înălța împotriva ta o rampă de asalt și va ridica scuturi împotriva ta, va îndrepta împotriva zidurilor tale izbiturile berbecilor săi de fier și îți va dărâma turnurile cu mașinile lui de război mulțimea cailor lui te va acoperi de praf, iar zidurile tale se vor cutremura de vuietul călăreților și al roților de car atunci când el va intra pe porțile tale asemenea celor care intră într-o cetate cu zidurile sparte. Copitele cailor lui vor tropăi pe străzile tale, poporul tău va fi răpus de sabie, iar stâlpii tăi, cei puternici, se vor prăbuși la pământ. Îți vor prăda avuția, te vor jefui de mărfuri, îți vor dărâma zidurile și îți vor demola casele tale plăcute, iar pietrele, lemnele și molozul le vor arunca în mijlocul mării. Voi face să înceteze zgomotul cântecelor tale. Iar sunetul lirelor tale nu va mai fi auzit. Voi face din tine o stâncă goală. Vei deveni un loc de aruncat năvoadele. Nu vei fi rezidită niciodată, căci eu, domnul, am vorbit, zice stăpânul domn. Așa vorbește stăpânul domn despre tir. Să nu se cutremure oare ostroavele de vuietul căderii tale, de geamătul răniților și de măcelul din mijlocul tău? Toți prinții mării vor coborâ de pe tronurile lor, își vor îndepărta robele și se vor dezbrăca de veșmintele lor brodate. Se vor îmbrăca cu spaima, se vor așeza pe pământ și vor tremura în fiecare clipă. Înmărmuriți fiind din pricinata. Atunci vor face pentru tine o cântare de jale și îți vor zice: Cum ai pierit, tu, cea locuită de oamenii mării, cetate vestită, tu care erai puternică pe mare, tu care, împreună cu locuitorii tăi, umpleați odinioară de groază toate țărmurile. Acum ostroavele tremură de ziua căderii tale, iar insulele mării sunt izgonite de sfârșitul tău. Căci așa vorbește stăpânul domn: Când te voi preface într-o cetate pustită, asemenea cetăților care nu sunt locuite, când voi ridica peste tine adâncul și te vor acoperi apele cele mari, atunci te voi coborâ împreună cu cei ce se coboară în groapă, la poporul din vechime, și te voi face să locuiești în tărâmul de jos, printre ruine veșnice, împreună cu cei ce se coboară în groapă, ca să nu mai fi locuită și să nu-ți mai dau splendoare în țara celor vii. Te voi da pradă distrugerii și nu vei mai fi. Vei fi căutată, dar nu vei mai fi găsită niciodată, zice stăpânul domn.